Salutare! Vreau să cumpăr 3-4 case. Mai aveți pe stoc? Sincer, ce am învățat este că poziționarea contează uneori poate mai mult decât, nu știu, mobila sau casa în sine. Uite, suntem chiar aici lângă Mark Twain. Dacă lași la 3000, vin să îl montez. Buget maxim 1.000.000 de euro, pentru că altfel depășim și se termină clipul. Deja avem cerere pe chestia asta, pentru că știi cum a pornit? Mark Twain a început anul ăsta și deja oamenii au venit. Și atunci ai punctat foarte bine pentru că o să ai o mare cerere pentru oamenii care o să-și permită să dea o chirie. Și atunci deja au început să-și acorde interesul pentru a se muta aici, știi? Și sunt mulți expați care vor să stea cu chirie până să cumpere, știi, sau pentru început. Probabil asta va fi undeva la 1500 de euro, când o să fie gata. Și le va fi ușor să dea o chirie de 1500 de euro pe lună, salvând cel puțin o oră